Bună seara tuturor! Bine v-am regăsit la ediția 43 a săptămânii noastre de îndrumare. Mă bucur că sunt gazdă din nou la un asemenea eveniment și mă bucur că tema pe care am ales-o este o temă cu o experiență destul de nu neapărat vastă, dar am trăit această experiență, deci pot vorbi foarte mult din experiență proprie și cred că este un subiect destul de delicat, dar și important de dezbătut, pentru că încă este o temă de actualitate, așadar cred că nu se vorbește destul de mult pe tema aceasta, iar noi dorim să o abordăm din punct de vedere holistic. Să nu uitați că am pus la dispoziție în comentarii linkul pentru a completa formularul pentru a obține mostre gratuite pentru persoanele care nu au mai folosit produsele doTERRA. El va fi valabil până miercuri. Așadar, dacă n-ați mai folosit produsele doTERRA, vă invit cu drag să-l completați. Revenind la tema noastră, luna aceasta am ales ca din protocolul nostru să facă parte trei produse, și anume trei produse care lucrează pe emoțional și nu numai, pentru că o să vedeți în curând că produsele pe care le-am ales, pe lângă că lucrează pe emoțional, dar funcționează și pe digestiv. Dar o să ajungem imediat și acolo. Și eu zic să încep deja cu prezentarea produselor pentru a înțelege cât mai bine pe ce sisteme lucrăm și ce produse punem la dispoziție. Protocolul nostru a fost gândit pentru 5 zile, iar din el face parte Adaptive, Citrus Bliss și Zengest. Mai exact, Adaptive și Citrus Bliss va veni într-un rolon deja diluat cu ulei purtător de 5 ml, care va fi aplicat pe piele, după gât, pe tălpi și pulsuri, de 2-3 ori pe zi, în funcție de nevoile fiecăruia. Și veți mai avea 5 capsule de Zengest, care se va lua o capsulă după prânz. Bun. Haideți să vorbim puțin și despre fiecare produs în parte și vom începe cu Citrus Bliss, care este un ulei care ne ajută să ne ținem emoțiile în frâu. Sistemele pe care acționează el este sistemul nervos și sistemul emoțional. Susține emoții precum vitalitatea, optimism, energia și energia pozitivă. Redă sentimentul de bucurie și speranță, contracarând stările de tristețe și descurajare. Îmbunătățește dispoziția, ajutând la eliberarea stresului acumulat în urma unei experiențe negative, cum este în cazul de față bullying-ul. Stimulează stima de sine și sentimentul de apartenență, ceea ce este esențial pentru cei care se simt marginalizați. Deci, pentru persoanele care au trecut prin aceste experiențe, cum ar fi marginalizat, faptul că se simt marginalizați, care au experiențe negative cu bullying-ul, Citrus Bliss este un ulei de bază. Și trecem mai departe la adaptiv, care ne ajută să ne adaptăm la noile situații. El lucrează pe sistemul nervos central și sistemul hormonal. Susține emoții precum încredere, echilibru și siguranță. Reduce anxietatea și neliniștea, creând o stare de calm interior.
sprijină gestionarea emoțiilor intense, cum ar fi frica, furia sau nesiguranța, frecvente în situații de bullying. Îmbunătățește capacitatea de a reacționa cu calm și discernământ în fața provocărilor sociale. Cu toții știm că în momentul în care bullying-ul își face apariția în viața noastră, toată siguranța pe care o simțeam până în momentul acela dispare. Pentru că bullying-ul ne duce într-un punct în care orice știam sigur până în momentul acela dispare, pentru că încep să apară îndoielile, frica, dar mai ales furia, pentru că ești furios, pentru că te gândești întotdeauna de ce are toată lumea cu tine. Cel puțin la mine așa se întâmpla. Furia era destul de prezentă în momentele în care primeam acest bullying, pentru că eram cumva neajutorată și încercam să înțeleg și să reacționez totodată cumva împotriva lui, dar era destul de dificil, copil fiind. Bun, și trecem mai departe, pentru că avem nevoie să și digerăm situațiile care ni se întâmplă și în ajutor ne vin capsulele Zengest, care ne ajută să digerăm situațiile neașteptate, iar sistemele pe care acționează este sistemul digestiv și sistemul nervos și susține emoții precum calm, liniște și eliberare. Stresul emoțional se poate manifesta prin probleme digestive, cum vă spuneam și înainte, iar Zen susține relaxarea și calmarea acestora. Îmbunătățește claritatea mentală prin relaxarea sistemului digestiv, permițând gestionarea mai eficientă a stresului. Favorizează capacitatea de a digera experiențele negative și de a merge mai departe. La mine, cel puțin, majoritatea emoțiilor se somatizează la nivel digestiv. Ori prin stări de rău care încep de la stomac, ori un fel de moleșeală, dar care toate pleacă de la stomac, ori dureri. Deci stomacul este de multe ori de la stomac pleacă toate sentimentele acestea cum să le spun, de stare de rău. Hai să le spunem așa. Deci, Zengest este un aliat de bază pentru a ne ajuta să digerăm mai ușor aceste situații neplăcute. Și hai să vedem și ce este bullying-ul din punct de vedere emoțional. Pentru că nu bullying-ul în sine, și anume comportamentul agresiv al altcuiva, este cauza bolii, ci modul în care persoana îl percepe și trăiește în interiorul ei. Dacă experiența este percepută ca un conflict acut, neașteptat, fără soluție imediată și trăită în izolare, atunci poate declanșa un șoc emoțional. Acest șoc activează un program biologic cu sens care implică modificări la nivelul creierului, iar dacă nu e rezolvat, va fi afectat și un organ în planul fizic. Deci, noi deja știm că la baza fiecărei probleme în plan fizic stă o problemă emoțională. Probabil nu mai este o surpriză pentru nimeni lucrul ăsta. Deci, orice experiență și emoție trăită în izolare și care nu a fost rezolvată pe moment, mai târziu va apărea o problemă și în planul fizic, la un organ sau la nivelul pielii și așa mai departe. Iar tipurile de conflicte care pot apărea în bullying, atât pentru copii cât și pentru adulți, pot fi conflict de autodevalorizare, atac la stima de sine și, ca un exemplu, nu sunt suficient de bun, sunt inferior, sunt o rușine.
Organele afectate în cazul de față sunt oasele, articulațiile, musculatura, iar în faze de rezolvare, adică în momentul în care încercăm să rezolvăm acest conflict, și atunci pot apărea dureri, cum ar fi inflamațiile, iar diagnosticul pe care îl primim fără să știm toate detaliile din spate este artrită, dureri musculare și așa mai departe. Pentru că cel mai simplu este să dăm un diagnostic fără să ne gândim ce a dus acolo. Un alt conflict este cel de atac, atât verbal cât și fizic. Se trăiește ca o agresiune directă asupra corpului, cum ar fi bătăile sau insultele, iar organele afectate este pielea, nevrodermite, eczeme în fază de vindecare, pleură, peritoneu și așa mai departe. Un alt conflict este cel de separare, sentimentul că ești exclus, respins, izolat, singur și fără apărare. Iar organele afectate este pielea prin eczeme și dermatite, în special la copii, dar și la persoanele adulte. Pentru că de obicei copiii sunt cei mai vizați de acest bullying, iar de multe ori ei nu reușesc să vorbească, dar o să vedem mai încolo și mai detaliat. Următorul conflict ar fi teritorial. Se simte ca o invadare a spațiului personal. Tot ce este al nostru simțim că ne este luat. Afectează vezica urinară, laringele, bronhiile, stomacul, gastrită nervoasă, cum vă spuneam mai înainte la mine, că toate aceste uh, stări emoționale se acumulau la nivelul stomacului. Gastrită nervoasă în funcție de context. Conflictul de teamă sau amenințare. Este un alt conflict care se trăiește ca un pericol iminent și organismul răspunde prin simptomele în corpul fizic, deoarece este amenințat și el așa se apără. Organele afectate sunt laringele, bronhii, prin astm, glande suprarenale, tensiune sau anxietate. Cel mai des întâlnit este anxietate, se dezvoltă destul de des și la mine s-a dezvoltat această anxietate. Nici nu mi-am dat seama când, cum și ce fel, pur și simplu s-a întâmplat și la un moment dat m-am trezit că am această anxietate. Dar acum, înțelegând uh, emoțiile și ce a adus acolo, am înțeles de unde și cum și-a făcut apariția în viața mea. Bullying-ul la copii versus la adulți. Pentru că, da, bullying-ul poate fi atât la adulți cât și la copii, chiar dacă de multe ori îl întâlnim mai des la copii și este vorbit mai mult despre acesta la copii, el există și la adulți. La copii se manifestă din cauza că ei nu își pot exprima mereu ceea ce simt, iar conflictele pot fi mute. Eu, ca și copil care a suferit de bullying, de multe ori îl trăiam singură, îl trăiam de multe ori mut, cum scrie și aici. Deci nu reușeam să vorbesc cu altcineva, pentru că la un moment dat mi se părea că eu aș fi cea care ar fi de vină, dacă are sens. Ca și copil, de multe ori le trăiești în liniște pentru că te simți cumva, nu știu, de vină, să zic așa. Aceste conflicte se pot manifesta prin dermatită atopică, enurezis, turuse cronică, probleme digestive,
iar acestea pot fi expresii ale conflictelor percepute în bullying. La adulți, pe altă parte, aceștia pot trăi bullying-ul la locul de muncă ca o pierdere de teritoriu, luptă pentru recunoaștere sau autodevalorizare profesională. Uh, și la muncă mi s-a întâmplat lucrul ăsta, pentru că de multe ori șefii nu mă vedeau așa cum mă vedeam eu, destul de capabilă să fac un anumit lucru. Și întotdeauna era cealaltă persoană care primea mai multă încredere, mai multă valoare, să spun așa, deși și eu mă simțeam destul de capabilă să fac aceeași muncă și să ocup același post, dar că din partea lor nu aveam aceeași încredere pe care o aveau alții. De multe ori era și din cauza vârstei, fiind mai tânără decât persoanele cu care lucram, dar eu mă consideram destul de capabilă să fac același lucru, însă ei nu erau de aceeași părere. Uh, Adulții pot dezvolta probleme articulare, cum ar fi dureri lombare, ulcere, hipertensiune și așa mai departe. Deci și în corpul fizic apar semne Stai un pic. vizibile ale bullying-ului. Vă mulțumesc pentru atenție. Prezentarea a fost destul de scurtă și în mare, așa, pentru că nu vreau să intru eu foarte mult în detalii, pentru că mâine seară avem o invitată specială, foarte dragă mie, pentru că am avut ocazia să o cunosc în cadrul unui curs, și anume Oana Togan, care este un psiholog clinician, psihoterapeut, profesor de psihologie, dar și autor de carte. Ea ne va fi alături mâine în cadrul săptămânii de îndrumare, iar și ne va vorbi despre bullying din punct de vedere al unui psiholog, dar și a unui profesor care a văzut probabil cazuri de bullying în școli. Deci o să vină cu experiențe și împărtășiri foarte valoroase, deci vă invit și mâine seară să fiți alături de noi. Eu abia aștept să văd ce ne are pregătit Oana. Deci este de neratat sesiunea de mâine. Eu am ales în seara asta să nu vorbesc foarte pe larg, pentru că experiența mea, da, este una despre care voi vorbi mai pe larg miercuri. Doar că mi-am dorit foarte mult să scot în evidență câteva conflicte care pot apărea din cauza bullying-ului, pentru că este o problemă reală, este o problemă a zilelor noastre, chiar dacă avem acces la atâtea informații și avem acces la atâtea lucruri, totuși bullying-ul face parte din realitatea zilelor noastre. Chiar dacă cei mai vizați sunt copiii, și pentru ei există soluții. De aceea, protocolul pe care l-am ales în seara asta este atât pentru copii cât și pentru adulți. Protocolul vine deja diluat și gata de utilizare, dar cel mai important în cazurile de față, din experiență pot spune, este sprijinul pe care noi îl putem oferi persoanelor care se află în situații de acest gen și să știe că nu sunt singuri și că bullying-ul nu este ceva normal, deci nu trebuie să suporte aceste agresiuni, dacă aș putea să le spun așa. Deci, cel mai important, sprijiniți-vă copiii și persoanele care vedeți că suferă de acest bullying. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine în această seară și sunt la dispoziție dacă sunt întrebări, curiozități și
Vă răspund cu drag. Vă puteți deschide microfoanele.